Proiectul Creșterea calității vieții prin măsuri de sprijin socioeconomice a comunității marginalizate, Țolici, Comuna Petrica Neamț, urmărește organizarea 20 de seminarii interactive gratuite privind educația igienico-sanitară a adulților. Îngrijirea începe cu o igienă personală, cu o curățenie a corpului, a hainelor și o alimentație sănătoasă și continuă cu igiena gospodăriei prin curățenia și aerisirea casei, precum și pregătirea în condiții igienice a alimentelor. Educația igienico-sanitară vizează igiena corporală și a diferitelor sisteme ale organismului, igiena mâinilor și picioarelor, igiena locuinței, igiena îmbrăcămintei și încălțămintei. Igiena înseamnă să ai grijă de tine în fiecare zi, adoptând un stil de viață bazat pe comportamente sănătoase, care promovează și mențin sănătatea, reducând riscul de îmbolnăvire. Pentru a te menține sănătos și în formă, evită alimentele care au aditivi periculoși, generatori de boală și verifică mereu termenul de valabilitate al alimentelor și informațiile de pe etichetele acestora. Un organism sănătos poate fi întărit și protejat prin respectarea normelor de igienă personală și colectivă. Respirând corect, ne reglăm activitatea inimii, a creierului și ne îmbunătățim funcțiile de bază ale organelor. O hidratare corectă este un lucru pozitiv și necesar pentru sănătatea optimă, iar o odihnă adecvată este esențială echilibrului zilnic al organismului. Amintește-ți să fii curat și sănătos, spălându-te cât mai des și încearcă să adopți un stil de îngrijire personală bazat pe produse cu substanțe naturale. Fii activ în prevenirea îmbolnăvirilor, iar atunci când ești bolnav de o boală transmisibilă, nu ieși în colectivitate și respectă tratamentul prescris de medic. Proiectul Creșterea calității vieții prin măsuri de sprijin socioeconomice a comunității marginalizate, Țolici, Comuna Petrica Neamț, este cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capital Uman 2014-2020.